eu sunt Anastasia și astăzi este primul meu videoclip. Sper să vă placă și să dați like și subscribe. Astăzi familia Boca se mută în casa lor nouă. Începem de sus în jos, ok? Și uite fata asta, mai ales piticania asta, nu știu ce e. Prima dată ne ocupăm de baie. Ce tapet să dau oare? Tapetul acesta? Da. Pe jos dau cu gresia asta. Și hai să ne apucăm de baie. Asta o pun aici. Chiuveta le pun aici. Unde e oglinda? Uite-o. Așa, acum mă duc aici. Mă întrebați, dar unde pun WC-ul? Păi, acum îl pun. Și vă întrebați, stați puțin să dau o leacă, lumina mai multă. Iau și asta, așa, și vă întrebați, de ce pun așa? Pentru că așa am loc. Asta așa, unde e? E greu să o pun. Asta pun așa, bip. Baia terminată. Aici voi pune, ce culoare să pun oare? Pun albă. Așa. Iau cortul acesta, nu știu, dar e foarte fain. Mă duc la jucării. Pun plușuri. Parchetul. Parchet. Așa. Și vreau să pun un covor. Ăsta-i. Vreau să pun o chestie din asta. Astea. Nu știu, doar vreau să le împrăști, fiindcă știu că așa fac copii mici. Unde? Uite. Ne ducem. Mă întrebați unde o să pun hainele lor. Hainele lor vor fi chiar puse aici. Sau nu, că arată urât. Chiar nu știu ce să pun. Nu știu ce să pun, chiar nu știu. Pun niște rafturi. Așa. Vreau să pun desen. Aici va fi camera bebelușului. Am nevoie de tapet cu soare. Tapet. Ăsta e tapetul. Aici iau asta.
Mă duc la baie. Unde e baia? Aici? Eu chestia asta și o pun. Perfect. Acum pun asta, apăs aici, așa, perfect. Vreau rafturi mici. Perfect. Pe jos vreau să pun un covor. Ce să mai pun? Mă gândesc să pun o noptieră, nu, dar arăta urât din asta. Niciun caz. Mă gândesc să pun un din asta pe undeva, dar nu. Chestii pentru bebeluși. O să fac și partea a doua, că o să fac și partea a doua, ok? Deci să nu ne speriem. Aici luăm laptele, bineînțeles. Laptele. Suzeta o să o luăm imediat. Dar asta merge aici. Și aici vă întrebați, Anastasia, ce o să pui? Păi asta o să pun. Era la baie, da, și da. Dacă mai știți secrete pe Toca Boca, vă rog să-mi spuneți. Stai, trebuie să iau ceva de aici. Asta. Deci, nu știu, dar am vrut. Și acum luăm Suzeta de aici. Deci, asta trebuie băgat așa. Așa, perfect. Camera părinților. Deci, camera părinților va fi foarte faină, vă spun. Așa rămâne, eu zic că arată bine. Îmi trebuie asta. O măsuță rapid. Și bineînțeles că nu se putea fără limonadă. Sau eu zic să pun doar un paharel. O să iau ceasurile astea. Trebuie să pun tablouri. De ce tot uit? Mi se pare că ăsta l-ar făcea să plângă, deci mai bine rămâne. Perfect. O să-mi vină mai multe chestii, dar până atunci rămâne așa. Acum ne ducem sus. Mă întreb de ce durează atât de mult. Să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să facem și cu
Roblox. Dacă vreți canal de Roblox, facem de Roblox. Dacă vreți, fac și de Roblox și de Tocaboca. Voi posta numai stai că nu știu când. Voi posta numai lunea. Lunea și... Nu, stai. Marțea și joia. Numai marțea și joia voi posta. Sau știi ceva? De ce să-mi încarc eu? Postez oricând. Ce ziceți? Să scrieți în comentarii. Să pun parchet din asta sau din asta? Parchet din asta, nu? Faze că asta nu e parchet, deci va trebui în toate camerele să pun parchet din asta. Unde e tabloul? Uite-l. De ceva asta pleacă. Perfect, cute. Să mai îmi spuneți ce aș putea să mai pun, că habar nu am. Asta e camera surorii. Acum ne ducem la etajul 1. Deci să începem. Deci aici pun mașina de spălat, chestii din asta, așa, rafturi, pun și astea, că doar intrarea. Așa, apăsăm puțin loc. Luăm asta. De ceva să pun doar o din asta. Haine. Iau câte o din asta. Și fier de cărcat, de ce nu? Și cam atât. Pe jos, ce să pun oare? Pe jos vreau să pun parchet. Peste tot vreau să pun parchet. Mamă, cât... Așa? Cred că a fost ziua unui copil. Aici vreau să pun... Va fi bucătăria. Mă gândeam unde să fac bucătăria. Oare să o pun aici și să acopăr geamul? Bă, chiar arată foarte bine, îmi place. Pun masa asta. Nu. Scaunele.
Așa. Și aici va fi living-ul. Masa aceasta. Ce tablou să pun eu oare? Habar nu am. Vreau să-l pun pe acesta, că e foarte drăguț. Și pun unul din ăsta. Da, ok. Dar aici trebuie să pun rafturi. Și vă întrebați care va fi a doua parte. A doua parte va fi când se vor muta. Adică se vor... adică se... Am obosit tare. Se vor muta, vor pune toate lucrurile, toate astea. V-ați dat seama. Unde e? Uite. Și bineînțeles că nu lipsește, că nu va lipsi asta afară. Eu pun pentru toată familia. Câte un pic. Apropo, să scrie toată lumea câți ani au. Eu am 8 ani, deci cine are mai puțin sau mai mult să scrie. Deci eu am doar 8 ani, am făcut... am uitat. În fine, nu contează, doar să scrieți câți ani aveți în comentarii. Aproape am terminat. Și gata. Asta e toată Nu. Mai am niște chestii de făcut. Fără cutie poștală nu există. Și îmi trebuie un semn. Ăsta. Gata. Sau? Nu, aici nu va fi nicio chestie din asta. Ce fac aici? Până aici mai pun niște scaune. E o plantă. Uite, mie îmi place planta asta mult. Scoatem asta. Și am terminat. Asta este toată casa și pa!